Da, nu, ca să vezi că nu. Nu e nebătul, nu le țară în el. Hai mă, lucrați mă, în pula mea. Ăla-i bătut de acolo? Dă-te tizule la o parte, băga mea. Bă, că așa spui până la dă-te la o parte. E mole, Cristi? Vezi că mă scufund? Ia! Ia, e la vara. Ah! Pula mea! Hai, dați-vă jos, mergeți la ala. Dă-te, măi, căluțule. Ei, păi tu crezi că mărțica nu știa ce se întâmplă aici? Bă, să mă amuc ca să-mi dai și mie după. Da? Ați făcut 2 ore lipsește. Eu nu știu, bă. A zis mărțica că 2 ore lipsește. A zis că la 2 pleacă. Hola! Bă, filme, băgam așa pula în Ungaria ta, fă! Trage un pic așa de acolo unghiurile. Da, pe să-l bate și pe ăla, Ești nu? până în genunchi în mână. Ah! Tot mă las în jos. Robi, dă apa la apă. Mă duc la fund. Acum! Nu ai terminat, vine de acolo. Ah! Bă, ce faci, mă? Stai acolo. Hai, bă, nu mai filmați în pula mea. Du-te în gură să te frigă un gură. Nu mă mai filma, veniți Asta aș pula. Veniți aș pula cu bara asta, dacă mă filmezi, da. Da, uite-o aici, ia ca. Hai, băi, cocostircule, te-ai ieșit aici. Deci ăsta veniți aș pula. Și te-ai parcă trece mare.